Ăla cu ce am zis. Hai, te rog, dacă dai nu e. Mai cânt, mă. ai voce. Am voce, da. Să mă duc la Vocea României, la Vocea României. Câștigi bani, Câștigi bani, da. după aia și bani, o să ai și țigări. Și băutură. România au talent, Vocea României, România au talent, Vocea României. Da. Câștigi bani, nu? Câștigi bani, am de toate. Mândră. Ai și bani, și țigări, și băutură de toate. Ana Fabian, dați mie un leu, n-aveți, Ana Fabian un leu. Ana Fabian, dați mie un leu, n-aveți, nu? Ce bine, foarte bine. Eu mai tare, când te auzi, uite. E mai tare. Eu mai tare, hai, hai. Aveți, domnul, dați mie un leu, n-aveți, nu? Un leu. Dar asta dați mie și. N-aveți, doamna, un leu, n-aveți un leu, doamnă? N-aveți, doamna, un leu? Doamna Moise,